Salutare și bine ați venit la un nou episod din Clash Royale. Dar, de data aceasta este un episod special, deoarece am luat Inferno Dragon. Da. Și în total am 6 legendare. Și aș vrea sincer să fac quest-ul acesta. Și o să deschid un lightning chest și să sperăm că, nu știu, legendară, nu sper la legendară, că e șansă foarte mică să ne dea. Dar o să facem challenge-ul ăsta, quest-ul ăsta. Trebuie să pun o dată balonul. Și după aia gata, l-am terminat challenge-ul. O să jucăm la party. Super, n-are nu. Și gata, am pus balonul. Am înțeles. Odată. Bine. I-am pus zapul pe partea aia. Perfect, perfect. Îl cam rup pe cocoașă. Mort, Witch-ul. Bine, bine, rău. Ce prost e, a atins și King-ul. Măcar dacă n-atingea King-ul. Ia, încă am luat turnul. Cred că i-am luat turnul, adică... Da, am văzut că am un abonat. Ceea ce e un lucru bun. Adică începem bine. Bine, adică bine. Măcar să fac și eu 3, 4, 5 abonați și să mă recomande YouTube măcar. Măcar, adică mă mulțumesc cu orice, adică nu e. Și cu 2 like-uri mă mulțumesc. Nu-i problemă. Mă așteptam să nu câștig, pentru că decul ăsta era făcut. Pentru că am mai avut înainte un quest, tot așa. Gata. Mort. Bine. Dăm și un emote. Și o să postez o serie în fiecare zi. O să postez și cu Standoff, și cu Free Fire, și cu mai multe. Deschidem. Nu, e legendară, n-are cum. X-Bow. Dăm un replace la X-Bow. Dark Prince. Hai că lăsăm Dark Prince așa. Un golden chest. Hai că jucăm și la un challenge. Cu deck-ul 4, așa. Perfect. Sperăm că nu pierdem. Să ne gândim. Luăm Rider-ul. Pe castul ăsta. Nici nu știu, hai că iau pe așa. Și ăștia. Skills. Jocul Ington. Paddington. Așa. Mai ales un deck. M-a rupt. Ce pot să zic? Am foarte mare elixir, adică mi-a rupt ăla. Na, degeaba. N-are ce să facă. Și acum să mă degeaba elixirul. Bine, adică are zap ceva, îmi dau seama eu. Am electro, acum am văzut. Uh-oh. Un hit măcar pe ca, te rog. Firar. M-a secat la tur și eu nu i-am dat deloc. Super. Am sifat la baul. Super. Hai, du-te, Rem Rider-ule. Bum. Bum. Un Dark Prince. Am nevoie de un Dark Prince. Neapărat. Sau, hai că pun un Dark Prince așa. Frumușanis.
Super. Nu garantez că o să câștigă, nu-s bun deloc, adică bine deloc. Nu prea știu să mă joc la... De ce pui bowlerul și ți-ai consumat elixir degeaba, practic? N-are să facă peca. Sau are. L-am secat. Gata. Da, și el pe mine. N-am ce să-i fac. M-a rupt, na. GG. Turnul mi l-a luat, cred. 100%. Da. Mi l-a luat. Da. N-am ce să-i fac, efectiv. Nu am ce să-i pun. Încerc o combinație acum. Și dacă o să pună schelezi ceva, n-are nimic. Eu l-am și lui turnul. Bine. Bine. LOL. Bine. Bine. E bine de început, adică chiar e bine. Frățiuer. Uh-oh. Acum nu mai e bine. E greu să rezist la... Doamne, ce mini pe cap prost. Mintecuța. Aoleu. Bum, bum. N-are ce să-i facă. Ideea e să trag cât mai mult de timp. L-a rupt. Haide. Gata. Să urc la rampa. Ce e rampa, mă vorbesc eu aici? Ce ai, Andrei? Și-a consumat tot elixirul prostul. Dacă ești mai dau un lining, e mor copilul. Încă un lining și gata. Mort. Dar trebuie să-mi vină lining-ul. Asta e toată chestia. Și când îmi vine... Gata, l-am bătut. Cred. Nu se poate. Nu se poate, am zis. Mai ține de timp, Andrei. Gata, l-am bătut. Super. Boom. Este. Vine. Deschide și un golden chest din care o să pice nimic. Da. Avem și crown chest. Apare. Legend. Haci! Nu e, măi. N-a fost să fie, n-a vrut, n-a. Da. Cam atât a fost și cu acest episod. Și noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!